Stimați telespectatori, permiteți-mi să vă prezint documentarul intitulat Tezaurul României de la Moscova. Bună ziua! Numele meu este Vlad Moț. Sunt istoric și doctorand în istorie, iar pasiunea aceasta a început încă din copilărie. Astăzi vreau să vă vorbesc despre Tezaurul României de la Moscova. Tocmai de aceea vă spun că în anul 1916 România a trimis aurul său în Rusia, ca să fie mai în siguranță. De atunci este atât de bine păstrat încât nici astăzi nu l-a mai găsit nimeni. Glumesc, bineînțeles. Vreau să discutăm despre acest subiect foarte delicat pentru memoria noastră colectivă, dar și foarte important, fapt pentru care m-am documentat, am citit, am pus întrebări, am încercat să înțeleg ce s-a întâmplat. Și acum, iată-mă aici, în fața dumneavoastră, povestindu-vă despre cum România a pierdut, sper că nu pentru totdeauna, vreo 90 de tone